Invitata mea de astăzi este Alina Voinea, femeia care poartă multe pălării, după cum ea însăși se descrie. Este scriitoare, antreprenoare, activistă pentru drepturile persoanelor aflate în dificultate și mama unei tinere cu dizabilitate neurocognitivă. Când fiica ei a început școala, Alina s-a lovit de foarte multe provocări, realizând rapid că sistemul nostru școlar, cel puțin la vremea aceea, era total nepregătit și neadaptat pentru copiii cu cerințe educaționale speciale. Astfel, că a început să creeze fișe de lucru simplificate, materiale educaționale și chiar un roman dedicat copiilor care au dificultăți de învățare și învață să citească cu greu. Alina, îți mulțumesc tare mult că ai acceptat invitația mea. Mă bucur că sunt aici. Spune-mi, te rog, cum este să porți așa multe pălării și cum reușești să faci față la atât de multe lucruri? Toată lumea mă întreabă și nici eu n-am știut până acum niște ani, nu mulți. Am ADHD. Așa că, într-un fel, ceva care este în mod normal o dificultate a devenit un fel de superputere, pentru că nu mă plictisesc când fac foarte multe lucruri. Și nici nu obosesc pentru că mi se par noi de fiecare dată. Ce mă omoară e dacă mă pui să fac același lucru. Așa că probabil că de asta. Exact. Și... Exact. Deci dacă am multe lucruri de făcut, atunci suntem bine. Dacă lucrurile devin rutină, nu mai suntem așa de bine. Da, probabil că o să mă întreb cum am aflat și de ce așa târziu și lucruri de-astea. Am eu Nu așa un știam că ai feeling. aflat târziu, dar Da. da, sunt curioasă să știu cum ai aflat și ce, mai ales cum te-ai gândit totuși să explorezi zona asta, să vezi... Păi, primul lucru pe care l-am făcut a fost să încerc să văd ce este în neregulă cu copilul meu. Și acum 18 ani, singura care putea să mă ajute, așa, a fost Daniela Gavancar, care este un nume în zona asta a terapiilor pentru copiii neurodivergenți. Eu atunci eram o mamă disperată, copilul avea cam 2 ani, eu nu știam ce să fac cu ea, copilul nu vorbea, nu se uita la nimeni, nu reacționa la stimuli. Eu am bănuit că este vorba despre autism. Nimeni nu m-a crezut, adică a fost așa o chestie, bine, acum atât de mulți ani, lucrurile erau foarte greu de rezolvat. Foarte mulți părinți erau trimiși acasă. Da, da. Că... Ni se spunea că suntem mame nebune, că poate căutăm prea mult pe net, că lucruri de genul ăsta. Dar sigur că o mamă care vede că nu este ok copilul, trebuie să caute. Și asta facem toate, deci asta am făcut și eu. Și am fost la, Asociația Danielei, unde copilul meu a făcut terapie foarte mult timp, neavând diagnosticul de autism. Diagnosticul de autism l-a obținut acum vreo 3 ani, cred, sau 2, cam așa, deci recent. Okay. Deși eu am bănuit tot timpul că este vorba despre asta. Sigur, ea a avut și accidentul acela la naștere, a fost sufocată de o asistentă medicală, nu vreau să insist pe chestia asta, s-au întâmplat mai multe lucruri, dar pe lângă asta, autismul era acolo. Așa cum și la mine este ADHD-ul acolo. Adică căutând informații legate de ce are copilul meu, mi-am dat seama că nici eu nu sunt neurotipică. Și, sigur, e foarte complicat să deosebești ADHD-ul de altceva. Da. Poate să fie traumă, poate să fie foarte multe lucruri care mimează asta. Dar dacă din copilărie ai fișa de la grădiniță unde spune că ești neatentă, că ești neastâmpărată, că nu stai locului, că nu ești așa, atunci poți să îți dai seama că lucrurile de fapt vin de foarte mult timp din urmă, da. Și exact. Deci așa rezolv cu pălăriile. Ok. Asta este super puterea ta. Da. Și, încerc să fac cât mai bine ceea ce fac. Sigur, cu pauze, adică nu pot să le fac chiar în același timp, deși uneori le fac în același timp, dar în general fac pauze între ele, cumva. Măcar de o oră, două, adică. Da. Nu știu dacă, sau poate așa gândesc acum, că ok, vorbim poate și de un ADHD la tine, care, să zicem, te ajută într-un fel sau altul să porți atât de multe pălării, dar în același timp eu aș zice că nu neapărat sau nu, lucrurile nu sunt atât de legate împreună
și că pur și simplu ești o mamă, o femeie cu multe calități, cu multă putere, nu? Și care sunt convinsă că de-a lungul timpului și-a dezvoltat tot felul de abilități și de a purta 1000 de pălării și de a face față provocărilor și de a rezolva situații și așa mai departe. Păi le cam dezvolți că nu ai încotro. Adică, în fine, să fii antreprenor e o poveste, să faci alte lucruri e o poveste, dar să fii mama unui copil din start și fără dizabilități, e o poveste. Și în momentul în care apare și dizabilitatea, deja, cum să spun, lucrurile devin mult mai serioase și mult mai dificil de gestionat și vrei, nu vrei, sau mă rog, vrem, nu vrem, noi cele care trecem prin asta, cam trebuie să facem cumva și să mergem mai departe, pentru că noi suntem cele de care depind copiii pe care îi avem. Și pionul principal și de bază. Și oricum suntem într-o societate în care statul nu consideră că există altcineva responsabil de copil decât mama. Chiar dacă, sigur, copilul are și tată, că în principiu nu putem să-i facem singure, dar statul și prin statul vreau să spun absolut tot ceea ce înseamnă mă rog, oameni cu care interacționez și care sunt în sistemul ăsta de stat, de la medic până la, mă rog, învățătoare, profesor și așa mai departe. Toată lumea vrea să vorbească cu mama. Numai mama există pe lume. Da, ne-ar ajuta uneori să se mai uite ceilalți și la faptul că, mă rog, copiii ăștia au și tați, dar noi suntem. Trebuie să facem tot ce trebuie făcut. Da, dacă tot ai adus vorba de tați, în rândul familiilor unde există un copil cu o dizabilitate, cu un diagnostic de cerințe educaționale speciale, adesea tații sunt da, mama rămâne singură. Se retrag, fie se detașează, nu știu, poate emoțional, rămân în familie, însă doar pentru, nu știu, a ajuta financiar, dar total absenți, da? Sau ceilalți care aleg să se detașeze cu totul. Da, statistic așa este, din păcate. E și o chestie de educație. În țara noastră oamenii nu știu mai bine, ca să, mă rog, să nu spun alte lucruri, că eu sunt foarte supărată pe tații care aleg să nu-și sprijine familiile și consider că ar trebui să facă totuși efortul. Dar, dincolo de asta, în familiile în care lucrul ăsta nu se întâmplă, mama este cea care trebuie să preia tot greul și să-l și ducă. Și de obicei, mai ales atunci când diagnosticul este mai serios sau mai grav, toată grija asta se transferă și în perioada de adult a copilului, care nu mai e copil pentru stat, dar el rămâne copil pentru totdeauna pentru mama lui. Da. În ziua de astăzi, măcar avem, nu știu, mai multă informație sau cel puțin avem surse pe care le putem accesa. Chiar am înregistrat un podcast cu un psihoterapeut din zona de cuplu și chiar am discutat cu ea, am discutat cu ea despre ce pot face părinții, ce poate face cuplu astfel încât să-și păstreze totuși relația, știi? Chiar și atunci când trec printr-o astfel de situație. Da. Da, numai că de obicei trebuie să fie doi oameni care să vrea. Absolut. Dacă sunt doi oameni care vor, se găsesc soluții. Dacă nu sunt doi oameni care vor, cel care, mă rog, își asumă până la urmă totul este tot mama. De cele mai multe ori, da, foarte rar se întâmplă. Eu nu cunosc pe nimeni sau nicio familie în care tatăl să fi preluat tot și mama să fi spus ok, eu îmi iau hamul și praștia și plec. Nu există așa ceva. Deci eu nu am văzut așa ceva. Poate să existe un caz izolat, dar eu nu știu să existe așa ceva. Bine, acum putem să fim și puțin feministe și să spunem clar și răspicat că oricum femeile se descurcă în orice situație, nu? Și reușesc să facă față... Da, dar tare bine ar fi să existe ajutor. Absolut, absolut. Da, adică eu, cum să spun, eu am avut noroc în sensul că soțul meu a rămas alături de noi și sunt aici pentru că el acum este cu ea acasă. Da, deci
ăsta e un mare noroc, dar nu ar trebui să fie un noroc, ar trebui să fie ceva normal. Normal, exact. E o normalitate. Acum era și o discuție foarte drăguță cu femeia fericită că bărbatul a rămas acasă și face babysitting, la care de fapt cuvântul corect nu este babysitting, face parenting, da? Pentru că este și el părintele copilului respectiv. Deci da, ar trebui să fie normal să ne putem baza toate pe bărbații din viața noastră. Oricum, lucrurile se mai schimbă din ce observ. Adică și eu lucrez cu familii de foarte mulți ani și da, am văzut multe tipologii de familii, de tați, da, mai prezenți sau mai puțin prezenți, dar în ultima perioadă se sesizeze o îmbunătățire în zona asta. Adică vezi și părinți tați care se implică, cunosc lucruri despre copii, da? Pot să-l întreb ceva ce am nevoie să știu și pe tată, nu neapărat pe mamă. Exact, știi? exact. Și s-au schimbat ușor lucrurile, clar nu mai sunt ca acum mulți ani, dar gândindu-mă așa în trecut, sunt curioasă să știu și să aflu de la tine cum era să primești un diagnostic de autism în urmă cu 18 ani. Păi nu-l primeai. Primeai multe alte lucruri. De exemplu, eu am primit ideea că fiica mea nu o să vorbească niciodată și că o să fiu probabil nevoită să o duc într-un centru în care să o las și eram tânără și puteam să mai fac copii și uite așa. Sigur că ăsta este un discurs pe care eu l-am refuzat din start, adică în momentul în care doctorița respectivă a spus chestia asta, eu am spus nu, e imposibil așa ceva, trebuie să se poată face măcar ceva. E adevărat, copilul meu atunci era capabil să plângă 3 ore neîntrerupt, ceea ce e o performanță. Nu folosea cuvinte, nu se uita la noi, mă rog, erau niște lucruri care se întâmplau, într-adevăr era foarte complicat, dar cu terapie lucrurile au început să se îmbunătățească și fără terapie probabil că ar fi fost așa cum a prevăzut doamna doctor respectivă, care nu știu dacă se gândea că toți copiii au șansă prin terapie, dar eu ce cred în momentul ăsta, știind de unde am plecat cu copilul meu și știind unde este acum, este că terapia nu că e importantă, este vitală. Da? Deci fără terapie nu am fi făcut mare lucru în orice caz. Da. Și pe urmă a venit școala. Alt moment. La grădiniță te mai descurci cum te mai descurci și în fine, în grupa mare începe să fie un pic complicat. Cresc cerințele academice, cresc la sau din grădiniță n-aș spune cerințe Bine, academice, dar nu cred că era clasa 0. Ba da, ea a fost prima care a prins clasa 0 barat. Este o prostie și acum consider că este o mare prostie, pentru că nu este timp suficient pentru copil să rămână copil. Îi luăm de la 6 ani, unii la 5 ani jumate, care cum așa, și trântim într-o bancă și lipim acolo și ținem niște ore. Când de fapt tot organismul meu lor urlă că au nevoie să alerge și să-și consume energia. Deci chestia asta este ceva absolut îngrozitor. Și totul într-un sistem foarte restrictiv, exact. Foarte plin este prison de copii. Da. Știu cum sună chestia asta, nu este o opinie populară, să zic așa, dar școala este o instituție care seamănă foarte mult cu o pușcărie în momentul ăsta. Unde ne ducem copiii și îi lăsăm pe mâna unor necunoscuți niște ore bune. Da, și pe urmă ne mirăm că vin acasă și fac ca toate visele. Normal, pentru că au toată energia aia care trebuie consumată într-un fel. Și atunci ce facem? Noi, părinți responsabili, îi luăm și îi punem noi, că îi punem la teme, le găsim activități, le structurăm tot timpul, până când nu mai au deloc libertate, de niciun fel. În fine, asta e o discuție deja despre absolut toți copiii, nu doar despre cei atipici. Dar în cazul celor atipici e foarte complicat pentru că, în general, școlile, deși este dreptul tuturor copiilor atipici să învețe în absolut orice unitate de învățământ. Da? Și chestia asta pot să o repet și să o spun răspicat, pentru că de foarte multe ori școlile încearcă să scape de copiii cu dizabilitate și pun tot felul de bețe în roate, ba se scuză că n-au locuri, ba tot felul de prostii din asta numai ca să cedeze părintele și să își ducă copilul la o școală specială.
Școala specială nu e un lucru rău neapărat, Mhm. dar în situația fiecărui copil în parte s-ar putea să nu fie Să nu fie cea mai bună soluția variantă, potrivită. da. De exemplu, pentru copilul meu, școala specială sigur n-a fost soluția potrivită. Școala de masă a fost cea mai bună soluție pentru că a avut modele tipice și a putut să copieze de la modelele tipice, deci comportamentele tipice ale copiilor tipici, Mhm. și a învățat, practic, să reacționeze, să interacționeze cu mediul. Foarte important a fost pentru ea. Absolut. Da, n-a mai fost util de prin clasa a patra, când nu mai avea sens, că stătea acolo și se discutau lucruri care ea nu le putea înțelege. Mhm. Chiar din clasa a treia, să zic, dar mă rog. Da, deci depinde foarte mult de copil, depinde de situație, depinde de foarte multe lucruri. Da, Da, într-adevăr, sistemul și cred că nici în prezent nu este total pregătit pentru copii cu cerințe în educaționale teorie este. speciale. În Da, teorie, dar în practică știm bine ce înseamnă că profesorul de sprijin vine odată la nu știu cât timp și atunci dacă vine că are foarte mulți exact, copii, face o oră pe săptămână sau știu eu, așa, chestia asta n-are cum să, sigur, nu încurcă, dar n-are cum să ajute un copil la modul real. la modul, da. Da. Deci tot pe părinți cade greutatea cea mai mare. Adaptarea materialelor didactice. Deci este imposibil ca în anul 2025, vorba aia, mergem pe Marte, așa, în România nu există manuale care să aibă la sfârșitul fiecărei lecții un mic rezumat adaptat, scris cu litere mai mari și cu cuvinte simple. Ce este atât de greu? Nu, trebuie să încărcăm manuale. Bine, nu mai spun că și pentru copiii tipici manualele sunt infecte. Da, da. Da? Deci cum să folosești toate cuvintele alea care n-au sens pentru un copil de clasa a doua, a treia, a O patra? materie foarte stufoasă, foarte greoaie. Da, foarte... și prost alcătuit, prost structurat. Deci eu am adaptat manuale. Manualul de istorie pentru clasa a patra, pe care l-am adaptat, a fost premiat la Digitaliada, a fost ceva ce nu s-a mai văzut până atunci la noi. Pe urmă, sigur că au mai apărut diverse organizații care au început să mai adapteze pe aici, pe acolo materiale și foarte bine fac, și mare nevoie de așa ceva, dar statul nostru n-a făcut absolut nimic, deși e foarte simplu să oferi o mică adaptare și pentru cel diferit. Da, poți să faci, pentru că și așa manualele astea au câte 100 de pagini. Mai adaugă 20 de pagini. Hai, ce o să fie în marea economie a lucrurilor? Nu se dorește ca să folosesc personalul ăsta. Da, nu vrea nimeni să facă asta, de fapt. Sunt prea puțini. Asta e un lucru bun că sunt puțini, dar pentru aceia puțini care sunt, e un lucru foarte rău că nu există toate lucrurile astea. Da. Ok, și în momentul în care ai ajuns la școală cu ea și ai început să creezi materiale, nu? Ai făcut-o absolut din nevoia de a o susține cu ceva pentru, nu știu, nivelul ei, care să o ajute, care să o susțină? Din două motive. Odată pentru ea, ca să înțeleagă și ea ceva din ce se întâmplă și să facă și ea ceva apropiat de ce fac colegii. Asta pe de o parte, și pe de altă parte, ca să mă asigur că îndeplinește minimul din planul de intervenție personalizat ca să-mi treacă clasa. Pentru că ați întâmpinat dificultăți de genul ăsta? Amenințări, nu știu, nu trece clasa? Nu, a fost și mai drăguț. Deci ea a repetat clasa a patra. Și a repetat clasa a patra în următoarele condiții. În fiecare zi, acest copil era dus la școală de către un adult din familie, că eram eu, că era soțul meu, că era soacra mea, da? Era un adult care ducea acest copil la școală și copilul era și luat de la școală de un adult. Deci, acest adult întreba întotdeauna, e totul ok? Se descurcă? Trebuie să știm ceva, trebuie să facem ceva deosebit? Și întotdeauna răspunsea, da, este absolut în regulă, nu e nicio problemă, nu vă faceți griji. Și la finalul clasei a patra ne-am trezit că ea trebuie să repete. Da? Ce s-a întâmplat acolo este că a fost o presiune din partea părinților care și-au dorit să nu mai aibă o problemă în clasă. Ok, deci o considerau o problemă. Păi, sigur că explici de ce o considerau o problemă sau? Din ignoranță. Nu era cel mai, cum să spun eu, ascuțit colectiv. Da? Ceea ce n-a mai fost cazul la următorul, unde am avut noroc de o învățătoare foarte bună, un om care și-a propus să facă tot posibilul
ca totul să fie în regulă. Și atunci ne-am adunat la un moment dat, că în momentul în care a rămas repetent, am spus nu, chestia asta nu e normală, eu trebuia să știu din vreme că sunt probleme, deci nu ați comunicat cu mine, lucrul ăsta nu e ok. Și ne-am adunat eu cu directoarea, cu profesora de sprijin, cu consilierul școlii și cu învățătoarea cea nouă, deci, da? Și am spus, ok, în momentul ăsta nu știu cum facem, dar găsim o metodă prin care copilul ăsta să păstreze același colectiv până la finalul ciclului de învățământ. Pentru că, le-am spus, pe mine nu mă interesează performanța academică aici. Deci haide să lăsăm chestia asta la o parte, pentru că în cazul acestui copil nu asta este ideea. Da? Deci eu nu o să scot profesor, doctor, docent din școala X. Da? Eu vreau, în schimb, să stea cu aceiași colegi, să relaționeze, pentru că socializarea este tot. Da? Ce vrem de la un copil cu dizabilitate cognitivă? Să fie cât mai independent, da? Cu accent pe acest cât mai, pe care nu putem măsura, dar putem măsura prin diverse... nu, dar nu putem să-l măsurăm, nu putem să știm de fapt cât de independent ar putea fi. Putem măsura progresul, dar nu putem să previzionăm. Asta da, nu putem ști cu exact. Deci nu știm cât de independent o să fie. Spunem ok, hai să-i dăm o șansă. Hai să-i dăm o șansă. Să îl susținem. Da, haide să ne stabilim ca obiectiv ca acest copil să petreacă 5 minute discutând cu colegii în fiecare pauză. E un obiectiv. Poate în prima zi o să stea într-un colț cu capul în jos, în a doua zi o să stea tot în colț, tot cu capul în jos, dar poate să se uite cu coada ochiului. Ăla deja e un ceva în plus. Deci înțeleg că ea mergea singură la școală sau da, avea însoțitor? Nu, n-a fost nevoie de shadow. Ni s-a cerut shadow când era mai mică, dar eu am considerat că nu are nevoie. Pentru că ea a fost un copil destul de docil, în sensul că stătea unde o puneai, nu făcea scandal, nu se ridica să se plimbe prin clasă, nu vocifera, adică nu era un copil dificil de stăpânit în clasă. În același timp, fiind clasa 1, da, toți făceau bastonașe. Shadow pentru bastonașe, pentru ea în momentul ăla nu mi s-a părut ceva vital, pentru că pe mine mă interesa doar să imite faptul că desenează sau ceva, adică nu trebuia să facă tot bastonașele alea. Și a imitat destul de bine. I-am învățat, ne-am făcut un program în terapie pentru ca ea să imite. Și a învățat să imite ce se întâmplă în jur. Da. Și vreau să și aplice. Că așa, mereu când ai prompt, ai shadow lângă tine, nu mai ești, cum să spun, incidental. Da? E cineva care tot îți dă peste mână, te atinge, te împunge, te spune să faci aia. Nu vroiam asta. Vroiam să păstrăm independența pe care am obținut-o în terapie în grădiniță. Deci ea în grădiniță s-a descurcat foarte bine, am dus-o întâi mai puțin, deci n-am lăsat-o la tot programul, am lăsat-o întâi o jumătate de oră, pe urmă o oră, am întrebat cum se descurcă, adică am ținut foarte strâns legătura grădinița, a fost ceva absolut deosebit. Și ne-au ajutat foarte mult cei de acolo, contează enorm. Deci oamenii contează, fără oameni nu faci nimic. Deci indiferent ce drepturi ai, cum vine legea, acum așa, nu contează și nu are nicio importanță dacă oamenii nu sunt cei potriviți. Da? Dacă oamenii se pun împotrivă, nu o să obții nimic. Și atunci, eu, de exemplu, în școală, în clasa 1, în clasa 0, când a nimerit o învățătoare care urla la ei, nu urla la ea, urla la toată clasa. Dar ei a revenit balbismul, noi am făcut terapie pentru treaba asta, adică nu mi-a convenit. Și atunci n-am mai stat să discut cu ea și să-i spun, stați, doamna învățătoare, că nu putem să urlăm în clasă, că nu e ok. Am luat copilul și l-am mutat și gata. Deci, și acum aș face același lucru. Deci n-aș sta să... Chiar mă gândeam și vroiam să te întreb dacă până la punctul ăsta, da, să zicem sfârșitul clasei a 4-a, dacă este ceva ce ai face diferit sau ai schimba sau pe acest segment de, nu știu, n-aș mai duce-o deloc la școală după clasa 3-a. N-ai mai duce-o la școală după clasa 3-a pentru că cerințele erau mult prea dificile pentru ea, nu mai avea ce să învețe, ce să câștige din mediul acela, din ce motiv? Tot din mai multe motive. Nu cred că plictiseala ajută foarte mult în cazul copiilor neurotipici. Pentru că dacă un copil neurotipic stă în bancă 4 ore și socializează 5 minute între ele, nu consider că este o socializare suficientă. Este suficientă la început,
ca să învețe cum este, trebuie să capete un pic de disciplină, adică ajută faptul că se poate stăpâni și poate sta în bancă pentru o perioadă de. Dar trebuie totuși să se întâmple ceva interesant acolo. Ori în momentul în care trecem la matematică, la lucruri mai complicate și nu mai poate, ea nu poate să, de exemplu în cazul ei, n-am putut niciodată să ajungem să socotească mai mult de 1 plus 1 până la 5 și cam atât. Deci atât. Și asta pentru că avem degete, că altfel ar fi fost mai complicat. Da? Deci de ce să țin un copil care nu are capacitatea asta să treacă prin 2 ore de matematică legate pe care părinții ceilalți le doresc așa? Da. Da? Ce socializare obțin eu? Acolo Și ce clar obțin nu- eu nu obții. pentru copilul ăsta în condițiile astea? Și atunci o să mi se spună, și am mai auzit asta, da, școala specială. Nu, pentru că în școala specială nu este mediul obișnuit pentru care noi vrem să pregătim copiii ăștia. Deci în situația copilului meu nu se potrivea școala specială. Ok, și asta ar fi schimbarea pe Și care atunci- ai face-o tu sau dacă ai dat timpul înapoi, ai... Da, m-aș bate cu ministerul să mă lase în pace cu chestia asta, pentru că nu ne-a ajutat cu nimic, dimpotrivă ne-a încurcat foarte tare. Pentru că eu încercam să fac cu ea niște lucruri care erau ei utile, terapii diverse, activități, așa, și ea era obosită după sta degeaba în școală. deja plictisită, Evident, venea deja... căpiată de acolo, nu-i mai ardea de nimic, nu mai puteam să fac nimic și atunci mi-a fost foarte greu. Cel mai bine a fost în pandemie. Deci a fost unul dintre copiii care în pandemie am florit. Da, Pentru că n-am mai fost Na, presată de exact, tot ce exact. presupune mersul la școală zi de zi. Da. Și cred că după o vârstă a copilului, socializarea nu e neapărat socializarea între egali. Socializarea este și socializarea cu bunicii, socializarea cu verișorii, socializarea cu prietenii părinților care vin în vizită. Că până la urmă în viață nu stăm doar cu cei egalii noștri, cei de vârsta noastră, nu? Stăm și cu unii mai mici și cu unii mai mari și așa mai departe. Și cu egali și cu superiori și cu inferiori trebuie să putem să ne descurcăm și să fim ok cu absolut toată lumea. Am reținut bine în clasa a 3-a sau dinainte ai început să pregătești materiale educaționale? Am început din clasa pregătitoare, Mhm. pentru că ea nu putea să facă bastonașele alea în, mă rog, Așa cum marcajele pe care așa. Deci făceam niște chestii mai mari, încercam să o ajut cât mai mult ca să poată ea urmări, pentru că motricitatea fină nu era suficient dezvoltată, atenția ei la fel, că și asta, mă rog, a fost o problemă și este și acum, încă ne luptăm cu chestia asta. Da, destul de complicat a fost și atunci m-am apucat să-i fac materiale, pentru că era foarte clar că la școală îi printau de pe net cât un fluturaș, o pisicuță, tot era ceva, dar nu era ceea ce făceau și cei ceilalți de la copii. clasă, da. Și eu nu vroiam să simtă diferența prea mult între ea și ceilalți. Și atunci aflam ce urmează să se întâmple și făceam fișe cu chestia aia. I-am făcut inclusiv caiet de teză pentru matematică și am învățat-o, sigur, mecanic, că nu e ca și cum ar fi înțeles ceva din treaba asta, cum se fac exercițiile cu puteri. Și a rezolvat copilul teză la matematică, exerciții cu puteri. O aiureală, dacă mă întreb pe mine, că nu ar fi Dar trebuit să fie necesară nevoie. ca să treacă Da, clasa, să... Exact, exact. Și am făcut, deci lecția mea despre puteri este acum pe site-ul asociației, se poate descărca gratuit de acolo, ca toate materiale, pentru că, de fapt, ce s-a întâmplat? La un anume moment dat mi-am dat seama că am foarte multe materiale adunate și că era păcat de atâta muncă să nu se bucure și alții de ea. Mă rog, eu am ideea asta că toate materialele astea ar fi trebuit să le ofere statul, pentru că învățământul e gratuit, teoretic. Da, practic nu e, pentru că părinții fac tot felul de eforturi, cumpără auxiliare și așa mai departe, dar în special pentru copiii cu dizabilități cognitive, toate materialele astea ar trebui să fie disponibile gratuit. Și atunci am făcut inițial un proiect civic, așa, care s-a numit Cere un manual, am pus acolo toate materialele pe care le-am făcut pentru fimea și încet, încet oamenii au început să-l găsească, să-l ceară, mă rog. Și am zis ok, mă rog, eram într-o asociație, în asociația asta cu alte 2 prietene, o făcusem ca să ajutăm oamenii să slăbească, n-am reușit să slăbim, dar era acolo asociația gata făcută și atunci practic am preluat-o eu, am
schimbat obiectul de activitate, misiunea și obiectivele, adică le-am extins de fapt. Am spus ok, haide să ajutăm toate persoanele aflate în situații dificile, exact. Și în felul ăsta am acoperit și umbrela asta a dizabilității și a nevoii de materiale educaționale și sub umbrela asociației am început să, am updatat site-ul, am adăugat materialele acolo, am făcut mai multe lucruri și la un moment dat am obținut o finanțare care ne-a permis să și tipărim din materialele astea pe care le-am făcut. Și atunci am făcut niște cărticele, astea au fost primele. Miu și Pis și Ana și Pana. Sunt foarte simple și ideea de bază este că la noi în România, nu se folosește o chestie care se folosește foarte mult în străinătate, în țările vorbitoare de limbă engleză, și anume ceea ce se numește phonics. Adică copilul poate învăța și sight words, da? Deci cuvinte pe care le recunoști la prima vedere. La prima vedere da. Și le cifrești, da. Nu se folosește asta și e greșit. Și eu mi-am dat seama că e greșit pentru că copilul meu știa să recunoască diverse mărci de produse pe care le tot auzit, după cum arăta logo-ul. Și m-am gândit, ok, păi așa ar putea să învețe și cuvinte. Și atunci am căutat eu nu sunt psiholog, sunt o mamă, întâmplător și grafician, că asta e meseria mea, să zicem, de la început, așa. Și asta m-a ajutat să pot să le asamblez pe toate și să le dau o formă frumoasă. Și am căutat despre treaba asta și am dat peste teoria foarte frumoasă, care sigur se aplică în țările vorbitoare de engleză, legat de aceste sight words. Eu am folosit asta ca strategie la foarte mulți copii, nu mai rețineam cum se numește exact. Ei sunt foarte vizuali unii dintre ei. Să citească așa și știu că părea ciudat poate pentru cei din exterior, adică cum știe să citească, dar nu știe literele. Exact. Da. Sau mai am un material și trebuie neapărat să-l public, încerc să-l adun cumva și să-l pun într-o formă, care mi-a rămas de când era ea mai mică, în care am silabe, tot așa, pentru a fi recunoscute și combinate în cuvinte. Toate silabele la care am putut să mă gândesc, le-am combinat așa. Mi-amintesc perfect când spui. Dar dă-mi voie să te surprind cu un lucru. Pentru că mi-ai arătat cărțile tale. Iată! Le ai! Foarte tare! Și eu. Foarte tare! Exact. Deci au ajuns și la tine. Mi se pare foarte tare că le știam, da, dinainte să te cunosc pe tine. Și uite cât extraordinar, ce mică e lumea, da. Și ce șansă și ce interesant. Cum au ajuns la tine? Mi-a fost teamă că o să mă întrebi asta. Le-am primit de la cineva în urmă cu ceva timp, cel puțin 2-3 ani, dar nu mai țin minte exact cum și în ce context. Am o colegă care mă ajută pe partea asta de... Noi când le-am făcut, când le-am tipărit, am anunțat pe site și am anunțat și pe Facebook și am spus așa: dacă aveți cabinet, dacă sunteți terapeut, dacă sunteți școală, dacă sunteți bibliotecă școlară, scrieți-ne și spuneți-ne pentru câți copii aveți nevoie. Și noi vă trimitem pachete cu cărți pentru posibil asta. ori colega să fi văzut asta și să fi solicitat, ori să le fi primit de la cineva. În mod sigur, da. Că nu le-am dat, noi nu le-am vândut, doar le-am trimis pe baza aceea. Singurul lucru pe care l-am cerut a fost să avem o dovadă pentru faptul că există școala respectivă, adică nu pentru oricine. Așa, iar părinților le-am cerut în mod specific să solicite prin cabinetul prin care face copilul terapie sau prin școala la care este înscris, tocmai ca și să extindem, adică să trimitem pachete cu mai multe cărți, pentru că, sigur, o școală are mai mulți copii de care se ocupă, nu doar unul singur. Și ca să încurajăm și părinții să se implice în povestea asta. Exact. Da. Și să știe că urmează să primească un material de genul ăsta și să vrea să-l folosească. Da, oricum deci te felicit pentru inițiativă și pentru idee, mi s-au părut foarte utile. Mulțumesc! Cu atât mai mult, știi, bucuria și entuziasmul a fost așa mai mare în momentul în care am realizat că că le știai. Scris, știi? Da, deci, extraordinar. Ce mică e lumea. Da, foarte interesant mi s-a părut.
Da, păi aș cam vrea să vedem acum. Depinde foarte mult de finanțare. Deci materialele gratuite le putem pune spre descărcare pe site, că practic e munca mea pe care eu o donez, dar tiparul costă. Tiparul, da. Trimiterile prin fan curier sau prin poștă costă. Da, sunt lucruri pe care nu le putem face doar cu voluntariat, din păcate. Și atunci, în funcție de finanțările pe care le obținem, putem să facem mai mult sau mai puțin. Da, pisicul din câmp îl ai? Pe acesta nu l-am, da. Ok, să-l ai acum. Mulțumesc. Știu că este primul volum, nu? Da, primul volum este ceea ce am numit roman simplu scris. Sigur, nu e un roman, este o novelă, nu are suficiente cuvinte ca să fie un roman, dar pentru un copil Poți să mă uit? Are forma care trebuie, arată ca o carte pentru oameni mari, are mai puține desene, câteva înăuntru, că totuși e vorba de copii, dar este scris după o metodă specială. Și anume, există în limba noastră, ca în toate limbile, niște cuvinte care sunt mult mai frecvent folosite. Sunt cuvintele cele mai uzitate. Sunt niște materiale foarte bune apărute și la noi pe piață. Pentru asta, dacă vrei, pot să-ți și spun unde se găsesc. De exemplu, eu am luat materiale de genul ăsta de la editura Gama, că și ei, cam în timpul în care făceam eu povestea asta, și ei au publicat aceste primele 1000 de cuvinte sau ceva de genul ăsta. Sunt 4 calupuri de carduri. Da, cred că sunt le cunosc. foarte utile, extraordinare. Cele mai uzuale, cele mai întâlnite. Da. Ideea asta este că dacă un copil vede cuvintele astea, le deprinde forma. Știi teoria că de fapt noi citim prima parte a cuvântului, restul e forma lui și în mintea noastră își prinde contur. Noi nu-l citim pe tot decât dacă nu cunoaștem cuvântul respectiv, când îl întâlnim prima dată. Dar când cunoaștem cuvântul, pur și simplu citim primele. Le recunoaștem de prima și îl citim. Și de asta am folosit cuvinte scurte, maxim 3 silabe, preferabil 2, 1-2. Am marcat acolo unde sunt, de să te uiți să vezi că e marcat cu albastru acolo unde sunt silabe. Exact, silabe mai multe. Cuvintele mai lungi le-am explicat atunci când a fost nevoie, că uneori nu poți să folosești, ai nevoie într-o poveste și de cuvinte care apar mai rar. Sens, exact. Poveștii. Așa, de exemplu, pâlc. Pâlc e un cuvânt care nu este comun în limbă, dar este un cuvânt foarte prietenos pentru învățarea cititului, pentru că e foarte scurt. Plus că are și 2 consoane alăturate, L și C. E ușor de citit. Da, deci... Și scrisul este măricel. Mare, da, exact. Literele sunt rotunjite, e un font anume pe care l-am testat ca să fie un font ușor de recunoscut și pentru copiii care au dificultăți de vedere. De asta este și mare scris, adică nu doar pentru dizabilitate cognitivă, ci și pentru copii care văd mai greu. Da, e un material didactic care cred că poate ajuta foarte mult. Mulțumesc pentru el. Abia aștept să-l arăt copiilor, celor mari, care deja citesc și sunt curioasă cum o să li se pară și o să revin către tine. Da, chiar aștept feedback. Un feedback. Da. Pisicul din câmp. Exact. Pe care îl cheamă... Are vreun nume? Trebuie să citești cartea. O să descoper? Nu dăm spoilere. Ok, bun. Da, deci astea sunt cărțile mele pentru copii. Sigur, am scris și una pentru adulți, asta deja e altă poveste. Asta face parte din supraviețuirea mamei, care trebuie să aibă și altceva, cum să spun, altceva care nu este fix copii. Da. Trebuie să ieși un pic din zona asta. Pentru că altfel doar asta facem. Poate fi ăsta un sfat pentru mamele, de exemplu, care ne urmăresc? Absolut. Absolut. Sigur, eu am găsit asta cu scrisul, că pe mine asta m-a pasionat de când eram mică și aș fi scris toată viața, doar că, a trebuit să și mâncăm. Deci a trebuit să găsesc o meserie care să-mi aducă bani. Dar dacă ar fi să fac ceea ce îmi place cel mai mult, asta este. Așa că cred în puterea hobby-ului în cazul părinților copiilor cu dizabilități. Hobby-uri și cât mai mult, cum să spun eu, cât mai multe momente frumoase și care nu au neapărat legătură cu copilul. Pentru că tindem să facem, și eu am făcut chestia asta, da, mi-a trebuit niște terapie ca să îmi dau seama că nu era bine,
Viața mea era copilul meu și atât. Deci nu mai conta altceva. Și știu cum îmi pare, pentru că în momentul în care suntem în situația în care ne dăm seama că timpul este ceea ce nu avem, da? Pentru că Alegeți să-l alocați da, total tot copilului. este acolo. Deci eu făceam așa, eram absolut ca în rotița de șoarece. Deci mă trezeam dimineață, o pregăteam pentru mers la grădiniță școală, mă rog. Ea ajungea la grădiniță școală, eu lucram ce puteam să lucrez. La un moment dat lucram în mașină, eram cu ea la terapii și eu lucram în mașină, aveam laptopul în brațe pe volan. Asta este, n-aveam ce să fac. Și după ce în sfârșit terminam și de muncă și de luat copilul de la școală și de terapii și toate cele, ajungeam acasă, făceam ce trebuia făcut și prin casă, că nu scapi de lucrurile astea, și noaptea citeam despre terapii, despre cum se face aia, cum se face ailaltă, soluții, ce au găsit alții. Deci, și dormeam 4 ore pe noapte, era groaznic. Deci a fost o perioadă în care... Dar care a fost momentul în care ai spus, hei, stop, că n-am mai putut. hai să... Ok. La un moment dat cedezi. Da, momentul a fost târziu pentru mine, că energia e acolo, așa, dar a fost un punct din ăsta în care m-am confruntat cu dosarul CM Brahe. Pentru că deci un copil obișnuit, când trece din clasa 4 în clasa 5-a, trece din clasa 4 în clasa 5-a. Da? Da. Un copil cu dizabilitate, care are și cerințe educaționale speciale, nu trece pur și simplu clasa. Să treacă prin El trebuie să treacă, exact, și nu trece doar copilul, ci trece și părintele, pentru că trebuie să faci acest dosar stufos în care ți se cere de la numărul de la pantof până la povestea vieții. Deci este absolut îngrozitor și o bătaie de joc birocratică la adresa tuturor părinților care au multe altele pe cap. Știu, dar părinții trebuie să știe că au drepturi, trebuie să știe să-și apere drepturile, da. Să meargă până într-acolo încât ajung, da, cu copilul în locul potrivit pentru copil și pentru care are drepturi. Și trebuie să mai știe un lucru, și anume faptul că CJ Rae și CM Brahe, când dau certificatul de orientare școlară, trebuie să țină cont de opinia părintelui. Deci părintele, chiar dacă, de exemplu, CJ Rae are părerea că copilul ar trebui să meargă în școala de masă și părintele vrea în școală specială, dau un exemplu așa, părintele poate decide, spune nu, vă rog, faceți-mi orientarea școlară pentru că interesul superior al copilului meu este să fie acolo, pentru că eu îmi cunosc copilul. Și într-adevăr, și părintele își cunoaște cel mai bine copilul și sigur îl mai cunoaște și terapeutului. Cum poate o comisie, nu l-a văzut niciodată, nu știe, plus că evaluările se fac. Nu e mediul copilului, nu, e foarte greu să faci o evaluare așa cum se fac acum. Da? Nu mai. Și atunci, sigur că părintele e cel care știe cel mai bine și părintele are dreptul să solicite și să primească ceea ce solicită de la CJ Rae sau CM Brahe. Așa ca pentru final, înțeleg că ce le-ai recomanda părinților, mamelor în special, mai ales care poate sunt la început de drum, ar fi lucrurile astea: să-și acorde timp, nu? Pentru hobby, pentru ele, să facă ceva pentru ele și doar pentru ele, să-și apere drepturile, nu? În exact, și să nu cedeze. Instituțiile statului și să nu cedeze. Mai este și altceva ce ai adăuga? Așa ca... Păi spuneam și de hobby, deci să-și găsească neapărat ceva ce le place și care să nu aibă legătură cu copilul. Că merg la dans, că croșetează, nu știu, altceva. Dar ceva care să nu însemne grija pentru copil. Nu citim în timpul liber cărți despre, nu știu, metoda Montessori. Da? Nu, lăsăm metoda Montessori pentru un timp alocat specific pentru treaba asta, dar trebuie să ne dăm timp și pentru noi. Și este în regulă, este absolut ok și nu au de ce să se simtă vinovate. Trebuie, nu că e în regulă, este vital. E vital, da. Și este, din punctul meu de vedere, și eu le spun asta de multe ori mamelor cu care lucrez, că este absolut în regulă și mai mult decât atât este tot ca un mod de a-și ajuta copilul. Pentru că în momentul în care ele sunt ok cu ele și au parte și de alte lucruri, da, care, nu știu, să le aducă plăcere, motivație și așa mai departe, vor fi și ele bine. În avion nu degeaba, instructajul este foarte simplu. În momentul în care au căzut măscuțele, primul care trebuie să-și pună masca nu este
Nu trebuie să o primească copilul, Copilul, ci ci adultul. părintele, adultul, pentru că exact ca o mască de oxigen sunt și aceste momente pe care trebuie să ni le facem pentru noi. Pentru că altfel nu putem să ne ajutăm copiii. Și ce vrem? Să ne ajutăm copiii. Deci, da, nu avem încotro. Îți mulțumesc tare mult pentru că Cu multă am plăcere. avut această discuție. Îți mulțumesc că mi-ai povestit și împărtășit parcursul tău cu fetița ta. Aș mai discuta pe subiectul ăsta încă 2 zile și 2 nopți, dar E material. poate ne mai găsim și mai Sigur. discutăm. Cu mare plăcere. Și eu mulțumesc.